Dorin! Vrem să auzim gălăgie și aplauze pentru acești doi oameni minunați care fac această emisiune frumoasă de 20 de ani și au o prietenie mai lungă de atât. Să vă ajungă și mai lungă. Mult de tot. Andy, atunci ce făceai aia cu 20 de ani? Ce cântai? La 7 ani, cred că... 7 ani aveai atunci? Colinde. Colinde. Ia, zi-o colinde! Nu, că-ți crezi bume pe limbă. Tu ce făceai, Alexia, cu 20 de ani? Mai sincer, eu cred că învățam să merg sau să vorbesc. În 2004. De urs, ce făceai în 2004? Ascultam primul matinal său. Iuliana Beregoi, bună seara! Ce făceai cu 20 de ani? Acum 20 de ani m-am născut, ca să știți. Pe ce dată? Pe 13 iulie 2004. La Deci mulți ani! ești născut odată cu Buzdu și Moran. Îți mulțumim mult de tot. Lidia Buble, bună seara! Ce făceai acum 20 de ani? Seara bună, mă ori eram la biserică, cântam în cor, ori cu vreun prunc în brațe, ne pot ceva, frate, sigur. Doamne ajută! E cineva care avea un hit acum 20 de ani, Teozeciu. Tu erai grav de tot acum 20 de ani, cred. Viața mea. Viața mea, eu acum 20 de ani intram, cred că la grădiniță. Ești bine. E un super băiat și mulțumim că a venit la Forța Azul, Teozeciu. Și mulțumim întregii echipe Radio Zoo pentru... Stai. Cred că a fost o surpriză asta, nu? Mihai Morar, ce făceai cu 20 de ani? Spuneam, eram proaspăt venit în București și spuneam cafea în loc de cafea. Bună seara în loc de bună seara. Și de-aia mi-au dat emisiune de dimineață, că au zis că ăsta nu-i bun seara, că zice bună seara la radio. Și m-au pus să zic bună dimineața. Și zice bună dimineața România de 20 de ani. Și o să zicem în continuare, vă mulțumim pentru cel mai ascultat matinal din România. Mulțumim! Voi îl faceți. Și vă iubim, fără voi! Noi nu am fi în acest moment aici cu 75.000 de oameni. Ține-te de cârpa asta să facem o poză. Viața mea Viața. de dimineață. Poți să-l arunc? Mamă, ce baticul ăsta e întâlnirul maică mea la Iași, să duc la biserică cu el. Mulțumim Forța Zoo, mulțumim Baia Mare și tuturor artiștilor echipei Radio Zoo. Poți să-l feliezi, te rog frumos. Dăm câte o felie la fiecare. Hai Daniel să ne ținem de desfășurător. Ne ținem de desfășurător și mergem